Salutare, salutare, dragilor! Ce mai faceți? Pentru că nu mai am săpun pentru rufe, m-am hotărât astăzi să fac un săpun, un săpunel care spală foarte, foarte bine rufele, pe lângă faptul că miroase foarte frumos. Haideți să vă prezint ingredientele și o să mai vorbim după aceea câte un pic. Deci, avem nevoie, astăzi vom face un săpun, după cum ați văzut și în titluri, cu untură și ulei de cocos. De ce facem acest săpun, dragilor? Pentru că, după cum știți cu toții, săpunul din untură are o putere de curățare foarte mare. Mi-aduce aminte de săpunul bunicii. Când spălea hainele, Doamne, ce curate erau albiturile. Așa că o să folosim astăzi untură. De asemenea, uleiul de cocos este un spumant, săpunul din cocos este un spumant foarte bun, pe lângă faptul că miroase genial. Așa că astăzi o să combinăm aceste ingrediente pentru a obține un săpun de rufe excelent, cu o putere maximă de spălare a rufelor, cu o putere de curățire a rufelor și de spălare. Bun, deci haideți să vă prezint ingredientele. O să avem nevoie de 400 de grame de ulei de cocos, 400 de grame de untură de porc, 326 de grame de apă și 155 de grame de sodă caustică. De asemenea, este opțional. Eu o să pun aici, am două esențe, dragilor, de vanilie și de coco. Ce vreau să vă mai spun, mai am aici și oțetul, nu o să-l folosesc, dar dacă, Doamne ferește, ne împroșcăm cu sodă caustică, oțetul este cel mai bun. Punem pe rană oțet și o să vedeți că nu se întâmplă nimic. Măsurile de protecție, de asemenea, mască, ochelar și mănuș. De asemenea, trebuie să fim foarte atenți cu soda caustică. Ce vroiam să vă mai spun? Așadar, că mă întrebați de multe ori la săpunul de cu untură și ulei reciclat, mă întrebați, Nadia, se poate schimba rețeta? Putem să schimbăm ingredientele? Puteți, dar dacă sunteți experți, dragilor, dacă nu, nu o să vă iasă săpunul. De asemenea, mă mai întrebați, Nadia, eu nu am un cântar bun și am pus apă după ochi. Nu se poate face săpun după ochi, dragilor. Deci trebuie să respectați strict cantitățile ca să vă iasă săpunul. Cum vă spuneam, dacă sunteți experți și vă aveți în cele ale săpunului, atunci bineînțeles că știți cum trebuie combinate toate ingredientele. Dar dacă nu, vă rog să respectați aceste ingrediente. Și aceste cantități, mai bine zis. Bun, acum haideți să începem, dragilor. O să pun untura aici, am eu o cratiță și o să pun pe foc pentru a se dizolva. Untura nu prea o folosesc eu, folosesc dar foarte puțin. Așa că o să o folosesc la săpunuri. Vai, cum miroase uleiul de cocos. Puteți folosi orice ulei de cocos, nu este neapărat nevoie să fie bio. Orice ulei de cocos puteți folosi. Bun, dragilor, acum o să pun untura pe foc, la foc mic. Așa. Iar până atunci o să dizolvăm soda caustică în apă. Totdeauna soda trebuie să meargă în apă și nu invers, vă rog. Să știți că doar pasul acesta este mai periculos. Trebuie să avem puțină grijă. Nu inhalați, vă rog, aburii care se desprind când amestecăm apa cu soda. Dragilor, amestecăm până se topește apa. Ce vreau să vă mai spun despre soda caustică, trebuie să fie de 98% la sută de puritate, da? Deci este foarte important când cumpărați soda caustică să aibă această puritate.
de 98%. Bun, deci soda s-a topit, iar acum o lăsăm puțin apa să se răcească. Am lăsat să ajungă uleiul și apa cu sodă la temperatura camerei. Iar acum o să le mixăm. Așa. Dragilor, ați văzut, am mixat doar puțin și uitați deja ce gros este să... Ați văzut ce puțin am mixat, dragilor, pentru că de ce am lăsat apa și uleiurile să ajungă la temperatura camerei, pentru că uleiul de cocos tinde să se supraîncălzească și atunci am preferat să las săpunurile la temperatura camerei pentru a nu se supraîncălzi. Dar cred că puteam să pun și într-unul singur. Știți ce? O să pun într-o singur. Așa. O să pun tot de aici din oală. Așa. Am amestecat doar foarte puțin, dragilor. Iar acum o să pun esențele de vanilie și cocos. O să pun 20 de picături de vanilie și 20 de picături de cocos. Bun, hai că a început să picure. Până picură din acesta, o să pun și de coco. Așa, dragilor, am pus esențele de cocos și vanilie, iar acum o să amestec totul foarte bine. Și o să las săpunul la uscat până mâine. Au trecut, dragilor, 15 minute și uitați deja ce repede se solidifică săpunul după numai 15 minute. Vroiam să vă arăt acest lucru. Uitați, este foarte tare deja. Iar acum, cum vă spuneam, o să lăsăm până mâine, după care o să îl scoatem din formă și o să tăiem săpunul. Dar vreau să vă arăt acest lucru. Să fac așa niște forme. S-a întărit foarte repede. Deci săpunul de untură și cocos, să știți că nu trebuie foarte mult amestecat. Se întărește foarte, foarte repede.
Bun, revenim mâine. Dragilor, au trecut 24 de ore de când am făcut săpunul de cocos și untură. Săpunul s-a întărit chiar foarte tare. Acum o să-l tăiem. O vedeți cu mănuși pentru că eu tocmai am terminat de făcut săpunul cu untură și ulei reciclat. Mi-am mai făcut un săpun. Vă las aici să vedeți cum fac eu săpunul cu untură și ulei reciclat. Bun, iar acum haideți să tăiem săpunul. Ai, miroase foarte bine a cocos și vanilie. Așa. Bun, aici l-am tăiat cam rău. Nu prea le-am eu cu tăiatul, să știți, cu tăiatul săpunului. Așa. Ai, ce bine miroase, dragilor. Să știți că o să facem cu acest săpun detergent praf, dar și detergent lichid. O să vă arăt eu cum fac acest detergent. Însă, dragilor, trebuie să așteptăm o lună de zile până când detergentul se usucă foarte bine și este numai bun pentru a spăla rufele. Bun, se cam rupe, nu este nicio problemă, eu o să-l folosesc. Nu știu dacă data trecută când am făcut, nu mi s-a rupt așa săpunul, dar mă rog, nu contează. Uitați, am așa super bucăți aici, stați să vi-l arăt pe tot. Nu-l lăsați prea mult la uscat pentru că o să vi se rupă. Însă nu contează. Bun, dragilor, uitați, eu am aici săpunelul. O să-l pun într-o cutiuță. Trebuie pus într-un loc răcoros, dar să circule aerul pentru a se putea usca. După o lună revenim și o să vă arăt cum fac eu săpunul, detergentul, mai bine zis, pentru rufe cu acest săpun. Un detergent care spală excelent, dragilor. Așadar, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne auzim la următorul tutorial. Ciao, ciao, dragilor!